Salutare, dragilor! Este sau nu este Tesla cea mai tare mașină din parcare? Nu avem nicio parcare, suntem doar noi aici. Normal că suntem cei mai tari. Este aici. Ai telefonul în buzunar, te apropii de mașină, mașina se descuie, ai deschis ușa, pui centura, pui piciorul pe frână și ai plecat imediat. Uite așa. Este sau nu este Tesla cea mai tare din parcare? Păi, acum arată parcarea în momentul de față, eu zic că este. Vă dați seama că nu despre asta era vorba. Discutăm un pic despre cât de bună este Tesla în clasa în care este încadrată ea și în segmentul ei de preț. Și după mine, eu zic că este. Adică am să vin și cu argumente. Am să vă prezint lucrurile care îmi plac mie foarte mult la mașina asta și lucrurile care m-au convins că mașina asta este o mașină bună și trebuie este luată. Uite, primul lucru. Cheia, da? Cheia de mașină. Cu cheia asta descui ușile, pornești motorul și ai plecat, da? Tesla nu-ți dă cheie. La Tesla primești cardul ăsta, da? Iar cu cardul ăsta îl pui acolo la stâlp, apoi îl pui jos pe portul de încărcare și ai plecat. Dar nici măcar cartela asta nu o folosești, cardul ăsta. Cardul ăsta îl folosești doar când ai staționat mașina. Cheia mașinii practic este telefonul. Aici ai tot ce trebuie. Și cu telefonul totul merge foarte simplu. Adică vii spre mașină, mașina este încuiată în momentul de față. Când ai pus mâna, mașina te-a simțit, s-a descuiat. Te-ai urcat în mașină, ai pus centura, ai călcat frâna și în momentul ăla mașina a plecat înainte. Și a plecat, nu glumă, da? Iar în momentul când ai venit, ai oprit, ai scos centura, ai deschis ușa, ai coborât și dacă ai geamurile descuiate, nu este nicio problemă. Tu te-ai îndepărtat de mașină și mașina s-a încuiat și atunci se ridică și geamurile singure. Cât de simplu este. Nu știu câte mașini mai fac lucrul ăsta. Într-adevăr, sunt multe lucruri pe care Tesla le face și le fac și alte mașini sau pe care alte mașini le-a copiat de la Tesla sau pe care poate Tesla le-a copiat de la alte mașini. Dar ăsta este unul din lucruri. Dar principalul criteriu când alegi o mașină, deci primul impact, este cum arată mașina. Și mie îmi pare că e o mașină foarte frumoasă, foarte rătoasă. Nici de cum urâtă. Deci eu sunt de părere că trebuie să-ți placă designul unei mașini ca să poți merge cu ea zilnic. Mai ales dacă o iei pe perioadă mai lungă, cum m-am gândit eu să o țin minim 5 ani. Acum nu știu cum a mai decurge viața, nu știu ce schimbări ur mai apărea. Dar dacă mașina nu-ți place, nu prea e ok. De aia un youtuber a spus o vorbă la un moment dat: în momentul când ai parcat mașina, dacă nu ai întors capul să mai arunci o privire la ea, înseamnă că nu ai ales mașina corect. Și astea sunt doar două din lucrurile care îmi plac mie foarte mult. Și sunt foarte multe. Haideți să vă mai spun. Iar și un lucru pe care îl apreciez foarte mult la mașina asta este faptul că este o mașină sigură și chiar îți inspiră siguranță. Mereu mi-am dorit ca eu și familia mea să fim într-o mașină sigură. Și este sigură atât din punct de vedere accidentelor, a condusului, a modului de a frâna, a modului de a sta pe viraje, cât este și sigură la modul, poate o să-mi iau hit la lucrul ăsta, dar mereu am urât mirosul de diesel, nu mi-a plăcut niciodată să văd fum după mașină, miros de benzină, miros de ulei, miros de tot felul de altele. Încă simt chestia asta, când opresc într-o parcare, apare o mașină dintre aia, ceva îmi spune că nu e ok la mașină și îmi dau seama, stai că am scăpat de grijile alea. Deci, ok, bine, și în locul ăsta, dacă luam o mașină nouă pe motor termic, poate nu se întâmplau probleme de alea, dar totuși, adică știu că nu voi salva planeta eu cu mașina asta, dar este o mașină în minus care circulă în oraș cu motor termic. Nu știu că sunteți de acord cu ideea asta, bine, nu e un criteriu pentru care să alegi mașina, dar este încă un atu. Lipsa butoanelor, iarăși mi se pare un mare plus. Deci butoanele pe care le ai în mașina asta sunt odată astea de aici și astea de pe volan. Și cam asta e tot. Nu știu, eu personal nu sunt adeptul butoanelor. Nu văd rostul la atâtea butoane. În primul rând, Tesla a gândit-o foarte bine. Dacă ai pus un buton cu o funcție, atunci butonul ăla rămâne veșnic cu funcția aia. Să pună la un moment dat funcții în plus, că aș face update-uri continuu, ar trebui să adauge butoane. Să te cheme la serviciu să spună butoane? Nu. Schimbă ceva aici în configurația asta. Schimbă ceva pe aici și ți-a oferit un lucru în plus.
de ce să ai butoane? În primul rând, butoanele sunt niște lucruri care se murdăresc, se fac urâte la un moment dat. Și în afară de asta ai comandă vocală pentru absolut orice. Open Glove Box. Și s-a deschis torpedou. Și pentru orice ai comandă vocală, ba mai mult au și niște comenzi vocale funny, se vede că o echipă de IT-ști a stat în spate la tot softul ăsta. My balls are freezing. Vedeți? Și în momentul ăsta a pornit încălzirea în scaun. Sau open butthole. Și a deschis portul de încărcare. Da. Și lipsește un buton pe care multe mașini l-au și chiar își nu văd rostul, butonul de start. De ce ar trebui să aibă o mașină electrică buton de start? Să pornești ce? Să pornești motorul este legat la punte. Cum îl pornești? Adică de ce să-l pornești? Să dai drumul la curent. Nu e mult mai simplu, te-ai urcat în mașină și când ai călcat frâna, ai dat drumul la curent. Adică transmiți mașinii intenția că tu vrei să pleci. Tu când ai urcat în mașină, ai pus centura. În momentul când ai pus centura, ai călcat frâna și mașina a plecat singură în drive, în față, fiindcă știe că am venit din spate. Iarăși ce îmi place foarte mult, la majoritatea mașinilor electrice, dar la asta funcționează și îmi place foarte mult, este one pedal drive. Ai accelerat, ai plecat, ai luat de pe accelerație piciorul, se înfrânează. Este foarte mișto, cei care nu au experimentat lucrul ăsta trebuie să-l experimenteze. Poate pare un pic ciudat la început că ești obișnuit, te apropii de o intersecție, ridici piciorul de pe accelerație și mașina să curgă un pic și frânezi tu acolo. Aici nu mai este nevoie să frânezi, deci teoretic n-ai nevoie de frână. Eu mai frânez intenționat, mai ales după ce spăl mașina, să nu cumva să rugineasă discul. Iar răspunde ușurința de a o folosi. Nu ai frână de mână, da? Deci nu ai levier de frână de mână, nu ai frână de mână electrică, un buton de frână de mână, nu ai pedală de frână de mână, cum aveam la Mercedes, frână de picior, frână de parcare, mă rog. Deci, ok, să spunem că parcăm aici, la peretele ăsta, da? Și am oprit aici mașina, am scos centura, a sărit în parking. Pun centura, credeți că merge înainte, fiindcă știe că înainte ne deplasam? Nu cred. Pleacă în spate, că știe că în față avem perete. Mulți se plângeau de treaba asta, că mai ales pe modelul ăsta, chiar și pe noul Y, acum nu mai ai levierul ăla de, să spune, schimbător de viteze, cu toate că nu e schimbător de viteze, e schimbător de direcție. La aici, poți să dai față-spate foarte ușor. Numai că nici ăsta nu-l folosești prea des. Adică știi când îl folosești pe ăsta? Te-ai urcat în mașină și nu ai pus centura. Ai călcat frâna și nu știe unde să plece. Pleacă doar dacă ai pus centura undeva. În momentul ăsta tu dai în față din el și a plecat. Foarte simplu, foarte elegant. Nu văd rostul de a mai pune încă o manetă în plus, care se poate defecta, care se poate strica, care se poate murdări. Bravo Tesla, genial. Alt lucru pe care îl apreciez foarte mult este ergonomia. Totul este la locul lui în mașina asta. Ergonomia este foarte ok. Forma volanului îmi place foarte mult. Designul iarăși îmi place, materialele sunt bune. Nu știu ce material este ăsta, că ai un grip foarte ok. Ai cotieră pe portieră, cotieră aici. Ambele sunt la același nivel. Poziția la volan este foarte bună. Volanul vine așa la nivelul gurii nasului, ochilor, cum ar veni. Cam cum sunt setate mașinile sportive sau sport. Aș mai adăuga la ergonomie faptul că ai consola asta goală și asta îmi place foarte mult. Asta nu a inventat-o Tesla, ci Mercedes a venit cu soluția asta și mașinile americane mai aveau așa schimbătorul aici. Să ai tot spațiul ăsta liber aici. Nu văd de ce trebuie să ai schimbător de viteze aici, când aici poți să ai cup holder, torpedou, cum ar veni. De ce trebuie să ai schimbător aici, când poți să-l ai aici sau, în cel mai bun caz, aici? Vizibilitatea. Totul este foarte ok. Parbrizul, țin camera la nivelul ochilor. Parbrizul este destul de jos. Acolo, capota la fel joasă și aerodinamica ajută la lucrul ăsta. Adică pentru aerodinamică au făcut lucrul ăsta, dar este 2 în 1, este double win. Geamurile nici prea jos, nici prea sus. Vizibilitatea în spate nu este foarte mare. Cum să văd senzurile astea în cameră. Vizibilitatea în oglindă nu este foarte mare, dar te poți ajuta de butonul de pe volan de aici. Ai apăsat și au pornit camerele. Deci apeși pe butonașul ăsta
și vezi camerele, vezi ce este în spate. Și uitați cât de fain vede Tesla dungile astea din parcare. Deci vede marcajul din parcare. Vede exact unde trebuie să mă încadrez. Deci, iarăși, o chestie foarte utilă, foarte mișto. Încă un lucru care îmi place foarte mult este confortul. Și confortul vine din mai multe componente. Vine odată din faptul că nu mai ai vibrații, cum este la motorul cu combustie internă. Vine prin faptul că nu mai auzi sunetul ăla de motor. Vine prin faptul că scaunele sunt confortabile. Vine prin faptul că geamurile sunt duble. Insonorizarea este foarte bună la mașina asta. Fața vitrată din Tesla este cu geam de ăsta dublu. Da, geam laminat dublu. Absolut toate, mai puțin astea ce ar fi. Și astea ajută foarte mult la insonorizare. Aplic o filmare cu un loc de ăsta gălăgios să vedeți, să auziți de fapt diferența de zgomot cu geamul închis și cu geamul deschis. Liniște. Singurul lucru pe care îl auzi, practic, este trenul de rulare. Este sunetul scos de cauciucuri pe asfalt, mai ales dacă asfaltul este de slabă calitate. Iarăși, ce mai contribuie foarte mult la confort sunt suspensiile, care, chiar dacă pe denivelări mici, ascuțite să spun, cam simți, la drum întins ai un confort destul de bun, iar când vrei să te joci cu ea, chiar îți dă un feedback, adică este, nu știu dacă este gândit așa sau așa le-a ieșit pur și simplu, dar îți dă feedback-ul ăla de curbe, ai feedback pe viraj, ai feedback pe denivelări, știi mereu unde este mașina. Nu am ajuns niciodată să o scap, nu am ajuns să pierd aderența, nici nu cred că am să ajung vreodată la limita ei. Mașina poate mult mai mult decât pot eu. Iarăși direcția îmi place foarte mult, direcția este foarte ușoară. Direcția, pe lângă faptul că este foarte ușoară, este și foarte precisă. Ai 3 moduri de selectat, o țin mereu pe soft, oricum la viteză mare volanul devine un pic mai greu, adică depui ceva efort ca să învârți volanul. În același timp, confortul mai vine și din calitatea materialelor. Și Tesla stă foarte bine la calitatea materialelor. Este o piele sintetică, nici măcar ecologică, care este foarte moale și plăcută la atingere și cusăturile sunt perfect. Deci nu găsești o cusătură să nu fie aliniată cu cealaltă. În partea de jos aici, iarăși avem același material moale. Nu este plastic, cum aveam la Mercedes, de exemplu, care a fost o mașină de nouă, dublu la preț decât asta. Luminile iarăși se văd foarte fain, atât semnătura de la faruri, cât și luminile de la lămpile spate și iluminatul ăsta ambiental. Iluminatul ambiental chiar arată foarte bine. Iarăși un lucru pe care îl apreciez foarte mult, după ce am vorbit despre designul luminilor, sunt farurile. Farurile sunt geniale. Sunt faruri Matrix LED adaptive. Farurile sunt geniale, fac o lumină impecabilă, nu știu cât de bine se vede în GoPro la ora asta. Dar știu, mai sunt mașini care au faruri Matrix LED, doar că nu prea mai sunt în segmentul ăsta sau în bugetul ăsta, să spun așa. Și astea sunt adaptive, pe curbe, se mișcă, nu știu cât de bine se vede în filmare, au un dans, iar în momentul în care vine o mașină din față, decupează mașina. Cred că știți cum e cu treaba asta. Alt lucru care îmi place iarăși foarte mult, și asta nu e valabil numai la Tesla, dar mă rog, a venit la pachet aici, este cât de repede se încălzește în mașină în momentul în care îi dă drumul la căldură, față de o mașină cu motor termic. Deci imediat dă căldură. Cred că durează mai puțin de un minut să dea căldură. Uite că ajungem pe domnul din spate acum și vedem și farurile. Deci în continuare stă cu fază lungă și îl decupează doar mașina din față.
Iarăși un lucru care îmi place foarte mult este versatilitatea asta sau caracterul ei de a fi o mașină liniștită. Îți duci copilul la școală, duci soția la servici, mergi liniștit, apoi dacă te apucă damblalele și ai unde, ieși din oraș și îi dai, dacă ai un drum. Cum ar fi ăsta? Este un drum foarte fain, prin pădure, doar că e noapte și aglomerat. Nu poți face aglomerat. L-am pe domnul în față de Tulcea. Iarăși un lucru foarte fain la mașina asta este sistemul de camere. 7, cam 8 camere, sau la 8 camere ai tu acces, că aici sus în oglindă mai sunt vreo 3 la care nu prea ai acces. Mașina continuu cât merge filmează de jur împrejur. De asemenea, tot acest sistem de camere funcționează și ca un sistem de supraveghere asupra mașinii, adică eu chiar îl folosesc în afară de acasă, ca acasă mașina stă în garaj. Oriunde las mașina parcată, sistemul ăsta care se numește Sentry Mode, la mine stă mereu pe on. Când mă întorc la mașină îmi spune ce activități au fost în jurul ei sau câte activități au fost în jurul ei și atunci îmi dă acces la cameră. Dacă a trecut unul prin dreapta, îmi arată filmarea cu camera din dreapta. Bineînțeles, pot să mut eu și pe camera din stânga și din... Cam tot ce am spus la mașina asta, lucrurile pe care chiar le îndrăgesc, lucrurile chiar îmi plac și lucrurile care m-au făcut pe mine să aleg mașina asta, se regăsesc și pe la alte mașini. Dar nu prea se regăsesc pe o mașină toate, la un loc. Lucru, iarăși, care îmi place foarte mult, dar nu vorbim numai de... Toată lumea vorbește la mașina asta de cât consumă. Cred că subiectul principal la Tesla de consum, de se vorbește atât de mult de consum, este de fapt la cât de mișto este mașina asta, cât de puțin consumă. Că ca să fie pachetul complet la tot ce am spus, aici trebuie să ajung. Mașina este super eficientă. O să vă las niște date, ce consumuri am avut pe august, ce consumuri am avut pe septembrie, ce consum am avut chiar și astăzi. Astăzi, de exemplu, da, pot să filmez, cred că sper să vadă. Deci am făcut 160 de kilometri și consumul a fost de sub 11. Genial. Deci mi se pare genial consumul ăsta. Puține mașini fac lucrul ăsta. Ăsta este un consum de Dacia Spring. Adică la câtă mașină este, să ai consumul ăsta, mi se pare genial. Asta de unde poate veni? Păi vine odată din greutate, fiindcă au făcut-o destul de ușoară pentru o mașină electrică. Vine odată din aerodinamică, are forma asta de glonț, scuțită și gândită foarte ok tot, nu? Și mai vine odată din motoare. Deci au dus ingineria la un nivel foarte sus. Motoarele sunt foarte eficiente. Plus bateriile, probabil, au putere de descărcare destul de bună. Ai pierdere puțină. Tot ce este căldură este pierdere, practic. Bun. Și atunci, când vezi toată eficiența asta și ingineria din spate, cum să alegi altceva? Apropo de costuri, Tesla nu te cheamă niciodată la revizie. Este filtru de habitaclu, filtru de polen. Dacă vrei îl schimbi, dacă nu. Recomandă să-l schimbi la 10 sau 15.000. Iarăși ce mai oferă Tesla și nimeni nu oferă lucrul ăsta, găsești pe internet manualul complet la cum se schimbă orice în mașina asta, cum se umblă la suspensii, de exemplu, la care dacă tu ai un minim de pricepere sau ai un prieten care se pricepe, ai cumpărat piesele de undeva și le schimbi fără probleme, fără bătăi de cap. Adică poți merge la un service, dar nu ești obligat să mergi la un service Tesla. Cam tot ce am spus despre Tesla Model 3 se aplică și la Tesla Model Y, doar că sunt unele diferențe. Odată ar fi o diferență mică în eficiență. Odată ar fi poziția la volan, care este mai înaltă acolo. Și odată ar fi chiar și ținuta de drum. Asta stă un pic mai bine ca Tesla Y. Să nu mă înțelegeți greșit, Tesla Y este o mașină genială, doar că nu este pe gustul meu. Dar dacă ar fi să aleg un SUV electric, cu siguranță Tesla Y ar fi. Iar despre el spate, într-adevăr, mai este și la alte mașini, dar nu prea îl găsești la mașini din aceeași clasă, să spun.
sau din aceiași bani. Și ce e mișto că poți să asculti muzică sau să te uiți pe YouTube sau la filme și te conectezi la căști prin Bluetooth, mai chiar folosește. Poți să te uiți, de exemplu, pe YouTube, să-ți urmărești YouTuberul tău favorit. Ăsta este preferatul meu, de exemplu. București. Și îți spune cu cât ajungi la București sau dacă nu ajungi, unde să oprești să încarci pe drum. Și acum îmi calculează. Și îmi spune așa, cu procent de 69% baterie, ajung la Buzău cu 13% și acolo încarc 8 minute, parcă a spus, nu? 13% la Buzău și acolo încarc 6 minute. 6 minute și lumea spune că nu mi-au mașină electrică, că pierd foarte mult timp cu încărcatul. Cum poți să spui că pierzi timp cu încărcatul 6 minute? Și când alimentezi la o benzinărie o mașină cu motor termic, vă spun eu, mai puțin de 10 minute, nu cred că durează în medie, mă refer. Până la București faci 6 ore. 6 ore și să oprești 6 minute? Mie mi se pare echitabil. Da, știu că sunt care spun nu, că eu merg 1000 de kilometri și nu opresc. Bravo, vouă! Și aici ce am vorbit eu, hai să dau trip, ce am spus eu, vorbesc de Tesla Supercharger. Adică în zona asta Moldovei nu avem, în momentul de față, în momentul filmării, cea mai apropiată stație de Iași este aia de la Buzău spre București, mă refer. Dar o stație Supercharger Tesla, că până acolo ai, cred că 100 de stații sau nu știu, nu le-am numărat. Este aplicația PlugShare, găsești acolo stații tot înainte. Deja s-a încălzit foarte tare în mașină și era pornită încălzirea în scaun pe 2. Iarăși, confort, da? Ai încălzire în scaun, ai ventilație în scaun. Ventilația este doar în scaunele din față, încălzirea ai și în ale din spate. Toate lucrurile astea pe care le-am explicat eu și care îmi plac mie foarte mult și m-au făcut să aleg mașina asta, le găsești la mai multe mașini, dar nu le găsești pe astea toate la aceeași mașină. Sau chiar dacă le-ai găsi, nu are eficiența asta. Punctul ei foarte eficiența este de fapt, da, știu, sunt zgârcit. Ok, și ce ar trebui să fac? De ce ar trebui să aleg o mașină care consumă mai mult? Să mă fac că nu-mi pasă. Cred că și panouri, dacă aș avea pe casă și aș merge gratis, tot m-aș uita la eficiență, fiindcă range-ul este important, dar range-ul din eficiență vine, nu vine din altceva. Din mărimea bateriei. Wow, dacă ai baterie mai mare, mai bună mașina aia care are baterie de 100, asta are numai de 75. Ok, și ca să o încarci pe ea la un drum lung pe toată, cum e? Degeaba ai baterie de 100 de kW dacă mașina consumă mult. Mașina asta are consum de Dacia Spring, să fim serioși. Și performanță este. Da, dragilor, știu că a fost un clip cam lung și entuziasmul meu m-a făcut să-l fac așa lung. Cred că cu siguranță sunt lucruri pe care le-am omis în descrierea mea, dar destul de complicat oarecum. Dar asta e, nu știu. Dacă considerați că am omis unele lucruri și dacă sunteți de acord cu ce am spus eu, puteți da un like. Dacă credeți că am greșit într-unele afirmații, mă puteți corecta pentru-un coment. Dar ce v-aș ruga foarte mult este să dați un subscribe. Așa spune YouTube-ul, nu înțeleg ce are cu subscribe-ul ăsta, dacă lumea are vizualizări. Ca să-mi găsesc și o motivație să mai fac clipuri. Mai am ceva idei, dacă mai aveți voi idei, puteți să-mi scrieți în comentarii dacă aveți idei de clipuri. Un clip pe care îmi doresc să-l fac și temerea mea cea mai mare cu mașina asta de când am luat-o a fost faptul că este tracțiune spate și să o văd cum se comportă iarna pe aderență scăzută. Încă sunt cu cauciucurile de vară în momentul filmării, este trecut un pic de jumatea lui noiembrie. Am să trec la cauciucuri de iarnă, să revin atunci cu informații ce cauciucuri am pus dacă interesează pe cineva. Dar, dragilor, cam asta a fost clipul de astăzi. Dacă ați rezistat până la final, apreciez. Nu uitați să dați un like, un coment și apreciez foarte mult dacă dați un subscribe. Vă mulțumesc, zi frumoasă să aveți și drumuri bune. Că specificațiile tehnice le găsim toți pe internet.
trăirea, emoția adevărată, cum simți mașina. Asta contează de fapt, cu adevărat. Dincolo de specificații, out of spec.